Și vom veni la încă un videoclip online cu fratele meu. Bine. Eu n-am luat să-l caut. Am toate de bucături. Alex, am deblocat purile și eu am pe polos numit Ruby Dub. Ruby Dub. Adică nu smell este pe skelt. Bine. Nu l-am. Nu l-am. Iar unul pe polos numit Luxaurus. Nu, este Luxaurus. Unde? Bună. Bună. Eu am un... Pe ce map este? Eu nu am like. Nu, e pe Polus. Eu nu am like. E doar pe Polus. Nu, gata. Așteaptă. O să încerc să găsesc asta. Coco. Are 15 jucători. Ăla are 15 jucători. Pe ce map este? Nu l-am.
Da polícia. No. Caută Lucky Book, care e 4 jucători. Care? Hex. Ia. X. Bine, bine, acum facem o bine. Verde sunt.
Ăsta roșu. Mini. Jocul se trebuie să înceapă! Tu ai butonul de start? Ai butonul de start? Nu l-am. Nu mai fac un slime. De ce? Așa să vorbesc. Bine, poți să vorbești. Pune. Asta este fratele meu, Alex, și facem online. Bine. Deci, cine are Setăm, butonul de nu. start? Question. Eu Nu. încerc să fiu impostor aici, Nu. că ultima dată n-am Nu. fost un impostor deloc. System. Start. Uite, ăsta are un cuțit în capul mijloc, ăla de robot și un pet alien. Hai să începe. Eu sunt roșu, să știți, eu sunt roșu. Eu verde deschis. Și am păr foarte cool și bun și pâică. Deja. Nu. Cum a câștigat? Cred că impostorul a plecat. Nu. Găsește o mașină din Exi. Da. N-am. Ba da, l-ai. Jos de tot. Team Excel zici? Upsi. Din greșeală am dat pe un alt lobby. Dar nu știu unde este TXML. Team Excel. Da, eu știam. Aici are de jucători, dar nu sunt. Caută Team Excel. Le-am găsit, am apăsat pe el. Și Eu sunt albastru acum. eu sunt verde. Acum ghicește ce sunt eu, că mi-am schimbat culoarea. Cum e tu? Cu un impostor. Ce? Tu ai zis că ești impostor? Nu. Nu ești impostor. Am întâlnit aici. Chiar Un crewmate eu. te văd de aici că ești Unde ești tu? Sunt aici la job și am făcut task-ul ăsta. Vrei să mori? Să mă omori? Nu sunt impostorul. Mi-e frică! Fac task-ul. În sfârșit am reușit. Tu unde ești? Cine? Ești impostorul. Roșu? Mă duc la buton. O, m-a omorât roșu. Roșu e impostorul. Du-te și spune-le. Roșu e impostorul. Roșu. M-a omorât. Cum înseamnă ești roșu? TXML. Adică Team Excel. Este roșu.
intră și afară. Cât impostori au fost? 1. Hai din nou. Hai din nou. Așteaptă să dispare. Hei, roșu, schimbați culoarea. Am butonul de start. Cât te lasă să faci start la joc? Am butonul de start. Hai să plecăm. Hai să apăsăm pe lift. Că suntem singuri. Am apăsat pe live. Încearcă să găsești un lobby care se numește Oh, numele tău. Am apăsat. Eu nu am. Upsi, uite. Eu nu am. Ahmed Penta. Apasă pe ăla. Hexa X. Am Hex Lao. Lao. Hex AX. Amândoi Hex AX. Tu unde ești? Îmi schimb colorul. Băiu! Îți schimb și hadul, văd. Eu pasta. Dă-te departe de mine. De ce? Îmi dă să un joc. Tu numeri. Nu mă ascund. Bine, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Așteaptă încă nu. 10. Cercatele acolo, poate te-am găsit. Încă nu. Nu mai vreau să am hatul. Cum nu mai am hatul? Apăs pe ăsta. Acum numărăm. Hei, te uiți. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gata. Te-am găsit. De ce n-ai pălărie? De ce n-ai pălărie? O să pun una chiar acum. 8 jucători! 8 jucători! Hei! Apasă pe start. N-am butonul de start. De ce de la început ai zis că ai butonul de start? Trimite mesajul start. Trimite și tu. O să răspund da și o să spun stop. O să spun și kick. Kick. Abărchi, eu bă, eu hi. Apasă pe el. Nu, pe kick trebuie să apeși pe ăsta.
De aceea nimeni nu apăsă pe start încă. Cred că vreau să fac... Eu te văd... A apăsat pe start. Cineva a apăsat pe start. Sper că sunt impostor, să nu ne uităm. Să nu ne uităm. Croi sunt eu. Noi suntem crewmates. Bine. Alex, vreau să stau cu tine. Tu unde ești? Eu fac un task aici. Aici. Eu n-am sarcina asta. De ce vrei să stai cu mine? M-am răscândit. Știi unde sunt? Da. Oh, uite, am găsit un cuțit. Stai unde? Fac fake task ca un crewmate. De ce, Alex? Că toată lumea o să se uite la bara de sus. Am un task aici. Adică termination. Unde este aia? Să ne întâlnim Hey. acolo. Hei! Fac sarcina asta. Nu am sarcina bună, sunt aici. Nu mă omorâ! Nu vreau să te omor. Oh, nu. Este negru. Negru este! Ce faci? Oh nu, mă să-ți reportez body-ul. E, Ros l-a văzut. Ros a venit. Apăsă leave game! Nu apăsa, nu. Îl hit pe negru. Negru. De ce nu zice nimeni nimic? Bine, dacă vreți să mai vedeți videoclipuri cu Among Us, să apăsați pe butonul like. Păi s-a și ne auzim. terminat. Dacă vreți să mai vedeți videoclipuri cu Among Us, să apăsați pe butonul de like și ne auzim data viitoare.